Piața Victoriei cu Marcel Bartic la Europa FM. Seara bună, dragi prieteni, bine v-am regăsit pe frecvențele Europa FM aici în Piața Victoriei. Dacă e marți, sigur că da, discutăm despre prezentul și mai ales viitorul educației din România. Sunt convins că v-ați întrebat de multe ori cât de bine îi pregătește pe copii sistemul nostru de învățământ. În ce măsură reușim noi, profesorii, să le oferim abilitățile, competențele cu care tinerii de astăzi să devină niște adulți siguri pe ei și capabili să se adapteze într-o lume în continuă schimbare. Acum, nu știu cum va arăta lumea de mâine, așa că ar trebui, poate, ca pe lângă matematică, geografie, fizică și așa mai departe, să le formăm și reflexe, abilități precum gândirea critică, capacitatea de a lua decizii inspirate de impact asupra vieții profesionale sau personale. Devine tot mai clar că învățământul românesc trebuie deselenit din paradigma educației de secol XIX, în care ce să vezi că îi îndopăm pe copii ăștia ai noștri cu o tonă de informație și fără să le spunem ce să facă de fapt cu ea. Și îi împingem spre o piață a muncii care are cu totul alte nevoi, alte așteptări de la ei. Avem așadar nevoie de un profil al elevului, al studentului, care să-i pregătească pe tinerii noștri, dacă nu pentru meseriile viitorului, că încă nu știm care vor fi alea, atunci măcar să facă față provocărilor care îi vor aștepta în lumea reală. Îl avem alături de noi astăzi pe Radu Atanasiu, profesor la Bucharest International School of Management, unde predă cursul de gândire critică și luarea deciziilor în mediul de afaceri. Bună seara, Radu, îți mulțumesc tare mult pentru prezența în studio. Bună seara și mulțumesc frumos de invitație. Le reamintesc ascultătorilor noștri că pot interveni în conversația noastră la numărul de telefon 0372069599, iar întrebarea emisiunii noastre circumscrie provocările pe care le-ați întâmpinat atunci când v-ați angajat prima dată, când ați terminat școala, v-ați luat primul job și ce abilități vi s-au cerut la primul loc de muncă și ar fi trebuit dezvoltate în școală, liceu, pe băncile facultății. 0372069599, așteptăm aici observațiile și comentariile dumneavoastră. Radu, ești un om cu o impresionantă activitate educațională și formare profesională în mediul de business. Și n-am nicio îndoială că ai o perspectivă, cum îți spuneam și înainte de emisiune, rațională, lucidă cu privire la felul în care funcționează sistemul nostru de învățământ. Atât universitar cât și preuniversitar. Și aș vrea să dăm startul discuției noastre cu o curiozitate de-a mea. Cât de adecvat crezi că este sistemul nostru de învățământ pentru exigențele și așteptările angajatorilor din România? Eu cred că ar putea fi mult mai bun. Eu cred că sunt unele domenii în care excelează. Eu cred că avem ingineri software foarte, foarte buni, de exemplu, și cred că Politehnica din București și institutele care fac ingineri software din țară au nu doar o capacitate de a transmite bine cunoștințe studenților, ci și deschiderea să facă parteneriate. Din câte știu eu, au parteneriate cu asociațiile de companii care lucrează în domeniul ăsta. Deci cum ar veni, se pregătesc pentru piața muncii. Probabil că sunt alte domenii care sunt mai deconectate, domenii de învățământ care sunt deconectate. În ceea ce privește sistemul de până la facultate, cred că se adaptează, mie mi se pare că se tot mișcă și, uite, vreau să zic ceva. Încep cursurile cu o zicală care este în Marea Britanie. De fapt, nu e o zicală, e o chestie care e pusă deasupra tablei. Scrie, proful tău s-ar putea să greșească, învață să gândești cu capul propriu. Și e aproape blasfemie, da, în sistemul nostru. Asta zic și zic, nu e așa, că așa a fost și la voi la școală și lumea începe cu o grămadă de nu, la mine nu, ne punea să învățăm papagălicește, nu puteau să fie contraziși. Și atunci întreb, scuză-mă puțin, n-a fost și un profesor sau n-ai avut și doi profesori luminoși care ți-au dat, ba da, uite, ăla de așa, care m-a învățat o chestie care mi-a schimbat viața și așa mai departe. Și mie mi se pare că sistemul este poate în devenire, dar are niște oameni atât de
luminoși, încât unul din ăsta face cât 20 din ăilalți și schimbă în bine viețile oamenilor. O să dau un singur exemplu. Sunt profi care fac voluntar, conduc cluburile de dezbatere din licee. Nu se face dezbatere în toate liceele, dar acolo unde se face, schimbi viața copilului de tot, în bine. Categoric. Știu despre tine că te-ai ocupat de o zonă de asta de cercetare care a încurajat în rândul studenților tăi gândirea critică. Știi, am citit destul de mult despre subiectul ăsta și mi se pare că la un moment dat aproape că l-am fetișizat, pentru că ni-l dorim cu toții în sălile de clasă sau în amfiteatrele universităților, dar nu suntem foarte siguri ce este gândirea critică, cum o dezvoltăm la elevii și la studenții noștri și, practic, cum ajungem în punctul ăla încât să ne asigurăm că au discernământul necesar de a înțelege lumea din jurul lor. Niciunul dintre noi n-are, să pornim de la asta. Asta e, cred că, primul pas, să ne dăm seama că nu suntem atât de rațional cum credem și că să începem cu noi, adică eu încep cu mine, mă dau pe mine, de exemplu, de ce prostii am făcut și ce decizii, nu când eram student, ci acum, în timp ce predau. Deci predau așa, prostia e asta și am făcut-o alaltări. Adică, da? Mie mi se pare că o concepție greșită este că gândirea critică te învață să critici. Nu, gândirea critică înseamnă să te uiți atent la o situație, mai ales dacă e importantă pentru tine. Dau exemplul ăsta pentru că știu că te preocupă foarte tare mediul preuniversitar. O decizie importantă care începe pe undeva prin clasa 10-a, 11-a este la ce facultate dau. Și nu doar la ce facultate, ce profil, ci unde dau. Dau în România, dau în străinătate, dau la București, dau la Cluj, dau la o facultate particulară, dau la o facultate de stat. Asta e o decizie importantă și dacă eu întreb, de exemplu, pe managerii cu care noi lucrăm tot educația, dar la o vârstă mai avansată, cum ți-ai ales facultatea, întâlnesc tot fel de bazaconii. Am un verișor care a fost acolo și mi-a zis că sunt petreceri mișto. Mi-a plăcut cum arăta pe din afară. Era umbră pe trotuarul, pe cuvântul meu de onoare, asta nu inventez, era umbră pe trotuarul respectiv când m-am dus să mă înscriu la altă facultate și m-am dus la asta. Asta spune multe despre orientarea vocațională pe care o facem noi în preuniversitar. Asta e de mai de mult, dar e o persoană puțin... se întâmpla mai de mult. Ce vreau să spun este că gândirea critică înseamnă să gândești cu capul tău și mai ales când e o decizie importantă, să structurezi un pic. Să structurezi un pic înseamnă de la simplul să iei un pic și o hârtie și să te apuci să scrii trei criterii importante pe care le vrei de la școala respectivă și de asemenea să te întrebi ce vreau eu de la o școală. Ah, stai puțin. Păi vreau să mă ajute la ceva în viață. Ah, ok. Și ce vrei de la viață? Bani. Ah, nu neapărat. Stai puțin. Poate vreau și altceva. Hai să citesc o carte despre ce înseamnă semnificație. Nu știu, Viktor Frankl sau ceva de genul ăsta. Și eu cred că ăsta este stilul în care trebuie să ne întrebăm, ca Socrate, acum 2-3 ani, despre lucruri încât să luăm deciziile bune. Da. Nu se întâmplă, m-ai întrebat și cum se întâmplă, nu se întâmplă bine în România. Este o cercetare pe care o face Forumul Economic Mondial în fiecare an, The Competitiveness Report, și The Competitiveness Report măsoară și felul în care se predă la școală cu elemente de gândire critică și suntem cam pe ultimele 10-15 locuri din lume, nu din Europa, așa încât merită îmbunătățit. Apropo de felul în care absolvenții noștri ies de pe băncile școlii și încep să-și caute un job și, sau, iată, au așteptări nerealiste, trebuie să-ți mărturisesc că am avut câțiva ani o experiență managerială într-o școală și am fost în situația de a face recrutare de personal didactic. Am cunoscut mulți absolvenți care și-au dorit să încerce meseria asta de profesori și, sigur, nu la toți, dar am constatat că de cele mai multe ori veneau cu niște așteptări nerealiste. Își imaginau că, mai ales în mediul privat, asta înseamnă din prima un salariu de nu știu câte mii de euro, asta înseamnă că din prima vei avea nu știu ce beneficii, un birou cu vedere spre pădure și nu întotdeauna așteptările astea erau probate de competențe, de abilități. Care crezi că e cauza acestui fenomen? Lipsa de informare și neseriozitatea, după părerea mea, în momentul în care există un fel non-rațional de a ne comporta, noi ne uităm la noi cu mai multă îngăduință decât ne uităm la alții. Noi, eu la mine, ca să fiu clar, da? Și atunci eu am impresia despre mine, cam cum avem impresia de copiii noștri sunt mai frumoși ca copiii altora, da? Ceea ce e adevărat. Și ne uităm la noi și zicem, băi, da, scuză-mă, eu dacă m-aș duce în mediul privat pe acolo, să vezi ce mă valorizează ăștia, nu ca aici la
stat unde e. Și atunci te duci cu așteptările astea despre tine, dar este, pe de o parte este o iluzie și pe de altă parte e un pic de neseriozitate, pentru că dacă faci un pic de cercetare, exact ce ziceam mai devreme, te uiți la o decizie cu un pic de ochii deschiși, există resurse, există de la site-uri la poți să întrebi pe cineva, da? Asta cred că poți să faci prima oară. Radu, tu pui pe roată acum un program educațional în zona universitară, un pic mai altfel decât îl știm noi în sistemul tradițional. Și aș vrea să te întreb, care crezi că este profilul absolventului de liceu? În mod special cei care crezi tu că se îndreaptă spre programul tău educațional? Pentru că sunt curios să extragem de aici, nu știu, cele mai importante abilități pe care ar trebui să le aibă toți elevii care termină clasa 12-a. Întrebare grea. Ce facem noi acum, ca să dau un pic de context? Ce facem, de fapt, de 18 ani este să facem educație de management, educație de business. Am făcut-o până acum la, să zic așa, adulți. Am tot scăzut, avem un master în management pentru adulții mai tineri, să zicem, dar programele noastre flagship sunt pentru conducători de organizații, MBA și așa mai departe. După care ne dăm seama că pe oamenii ăștia, oamenilor ăstora nu le dăm doar niște tool-uri sau niște unelte sau niște, chestii pragmatice. Le schimbăm, le transformăm viața, îi transformăm pe ei. Și atunci ne-am gândit de ce să nu facem asta de la 18 ani, încât să nu se învețe într-un fel și după aia să trebuiască să se dezvețe, să se învețe de la început bine. Drept pentru care ne-am dus și ne-am găsit un partener absolut extraordinar, o universitate din Marea Britanie, și am lansat în toamna asta, începem cursurile la 3 facultăți, business management, digital marketing, ceea ce e ceva nou, și digital marketing crește, și finance and accounting. Ce încercăm să facem este să oferim la București experiența dată de curriculum britanică, evident cu diplomă britanică la sfârșit, dar predată de oameni care au experiență de business în România, oameni care conduc organizații. Asta facem noi, ăștia sunt profii noștri. Profii noștri sunt oameni, nu neapărat români, sunt oameni din regiune, jumătate sunt români, care conduc organizații mari sau au condus organizații mari, și atunci știu de acolo ce se cere și te învață. De ce să fii, de exemplu, om cu echipa ta și să nu-i biciuiești? Asta este un lucru. Managementul e din ce în ce mai mult despre oameni și nu despre bani sau proiecte, da? Noi vrem să facem o educație care să, evident, să le dea însușirile de business, dar să-i clădească și ca oameni și, de asemenea, să le dea niște experiență practică. Avem o grămadă de internship-uri și proiecte practice în companii, astfel încât să iasă oarecum pregătiți pentru piața muncii și pentru viața în general. Și mă întrebai care e profilul. Profilul este cineva curios și care n-are neapărat o vocație din asta de vreau să fiu medic sau vreau să fiu preot sau vreau să fiu, profesor, ci vreau să fac lucrurile cu mâinile mele și să iau deciziile mele într-o corporație sau în compania mea, și vreau să învăț cum e să lucrez cu oamenii. E foarte larg domeniul. Dacă nu știi exact că vrei să fii urcător pe Everest, atunci eu cred că business management este cel mai bun loc în care să te duci. Apropo de povestea asta cu internship-uri, e o practică despre care știm că în alte țări e o realitate la ordinea zilei. Nu e și la noi, pentru că constat că sistemul nostru de învățământ încă nu și-a asumat genul ăsta de activități educaționale. Noi, după cum bine știi, noi suntem mai concentrați pe concursuri, olimpiade, teancuri de diplome, hârtii și mai puțin chestia asta de internship, de stagii de formare, încă din timpul liceului sau din timpul facultății. De ce crezi că nu a prins la noi sau nu a prins încă și cum putem să schimbăm un pic situația asta? A prins pe alocuri. Eu știu exact, am două fete care acum sunt student și au făcut amândouă internship-uri. Mai știu că există, uite, dau un exemplu, companiile de consultanță, și știu că și instituțiile din care sunt legate de Uniunea Europeană de la noi au niște proiecte foarte clare de internship. Știu de asociații de elevi care sunt pe lângă niște asociații profesionale care asigură internship-uri. Deci se dezvoltă. Într-adevăr, nu a ajuns mentalitatea atât de departe și e foarte păcat, pentru că, apropo de gândire critică,
cel mai bun fel de a afla dacă ești bun la ceva sau dacă îți place ceva e să testezi. Dacă vrei să fii avocat pentru că ai văzut un film la televizor, e un motiv prost. Dar totuși un motiv bun să explorezi. Atunci roagă pe cineva să te accepte o săptămână într-un birou de avocatură, vezi cu ce se mănâncă lucrurile. Da, o să spun un pic, eu am avut o experiență de felul ăsta, nu înainte de a le reaminti ascultătorilor noștri că pot interveni în conversația noastră la numărul de telefon 0372069599. Radu, trebuie să spun că în urmă cu câțiva ani am avut așa, mi-a venit în cap o idee și am zis că poate ar fi bine pentru liceenii mei să le ofer un soi de, nu internship-uri, că e complicat, era complicat pentru noi atunci, dar un soi de stagii de practică de asta, de câteva zile. Pentru că era interesant pentru ei să vadă cum e într-o companie mare, cum e într-o firmă, cum e într-un cabinet de avocatură, cum spuneai mai devreme. Am reușit să facem inclusiv mici secvențe de predare, gândindu-mă că poate unii dintre ei vor fi atrași de meseria de profesor. Și aia a fost o experiență foarte interesantă. Numai că am avut surpriza să văd, nu e foarte simplu să găsești companii care să-ți deschidă ușa. Cu excepția celor pe care, să spunem, îi cunoșteam și aveam o relație aproape personală, dar în rest e complicat să convingi un manager de mare firmă, mare companie și să-i spui, știi, auzi, lasă-mă și pe mine cu 20 de elevi, două zile la tine în companie. Promit că nu stric nimic, nu sparg nimic, dar lasă-mă cu copiii ăștia să caște gura puțin aici și să vadă despre ce este vorba. Pentru că, îți spuneam un pic mai devreme, mulți dintre ei, când termină școala, vin cu așteptări de tot felul. Dar dacă îi le ofer oportunitatea asta de a vedea cât muncesc oamenii acolo și ce înseamnă asumarea unor responsabilități, atunci poate ar fi un pic mai pregătiți în momentul în care se duc la primele interviuri. Eram curios să te întreb și despre perspectiva elevilor și studenților cu privire la învățarea pe tot parcursul vieții. Asta e o problemă pe care, să știu, avem și noi adulții. În general, primul reflex pe care l-ai când termini școala, gata, am terminat, sănătate, nu mai trebuie să mai învăț nimic, aruncați cărțile și manualele. Ok, dar conceptul ăsta de a învăța pe tot parcursul vieții ar trebui să fie un reflex învățat în școală, nu? În liceu, pe băncile facultății, noi de ce nu-l avem? Cum facem să-i obișnuim pe studenții și elevii noștri să realizeze că, practic, toată viața e de învățat? Cred că nu se poate altfel. Mie mi se pare că joburile care sunt acum pe piață nu existau acum 5 ani, cele mai sexy dintre joburi. Mi se pare că joburile care o să fie peste 5 ani nici măcar nu s-au inventat și nici măcar domeniile. Dau un exemplu, avem un unicorn cu foarte mulți români, foarte buni profesioniști angajați acolo și care au făcut și exit, deci au avut acțiuni și s-au îmbogățit și care face RPA, da? RPA. Asta înseamnă Robotic Process Automation. Ce? Da? La ce facultate a fost omul de la RPA? Da? Nu există facultatea de RPA. Da? Eu cred că o să mai avem industrii care se dezvoltă, de care nici n-am știut, ceea ce înseamnă că va trebui să învățăm toată viața, va trebui să învățăm să ne adaptăm, ni se va schimba cariera. Eu vreau să îi rog frumos pe copii, dacă încă o dată n-au o chemare, dacă nu li s-a pogorât chemarea să se facă profesori sau învățători sau ceea ce îi sfătuiesc să se facă, da? Neapărat, măcar un an din viața lor, dacă nu li s-a pogorât chestia asta, să nu știe ce vor să se facă când sunt mari. Adică sunt elevi de liceu stresați că nu știu ce să se facă. Eu nu știu și am mai mulți ani decât ei, da? Și nu vreau să știu ce să mă fac când să fiu mare. Această flexibilitate a mine în cap și în carieră trebuie să se potrivească cu flexibilitatea din activitatea economică și asta nu se face decât învățând chestii noi. Înveți și ca prof, înveți să lucrezi cu Zoom, de exemplu, înveți să faci breakout rooms, înveți ce înseamnă cameră, cum să vorbești în anumite feluri, pentru că a venit pandemia, trebuie să înveți lucruri noi. Eu cred că e un reflex care se învață din școală, așa cum ai zis tu, în momentul în care dai sentimentul copiilor, și copiii înseamnă de toate vârstele, da, inclusiv studenți și masteranți, că învățatul e cool. Eu dau un exemplu, predau și la Universitate din Amsterdam și acolo există un criteriu de prezență, da? De fapt, activitatea în timpul cursului. Și am zis, scuze, asta trebuie să fie nota mea, pentru că
Eu dacă nu gestionez bine clasa, ei nu participă și nu vin și așa mai departe. Trebuie, pentru care asta, prezența și activitatea lor în timpul cursului depinde de mine, nu de ei. Eu trebuie să fac lucrurile atât de interesante și să-și dea seama că e folositor pentru ei să fie la mine în curs, încât să vină. Atâta vreme cât tu obișnuiești copiii sau studenții cu ideea că ceea ce li se întâmplă e și interesant și fun și o să le și folosească, nu știu, se îmbogățesc, să zicem, peste 20 de ani, atunci probabil că o să le dezvolți reflexul să învețe și la 30 de ani și la 50. Da. Sunt foarte mulți tineri, tineri liceeni, pe care dacă îi întrebi unde vor să meargă, unde vor să aplice pentru o facultate după ce termină școala, îți vor spune fără nicio ezitare, vreau undeva în afară, vreau la o universitate din afară. Și aș vrea să te întreb, pentru că tu ai experiența asta a sistemelor universitare din țară și din afară, de ce elevii noștri au primul reflex de a opta pentru o universitate din străinătate? În multe domenii, sistemul de învățământ din alte țări, dau exemplu Marea Britanie sau Olanda sau țările nordice sau în unele domenii, iată, Italia sau Franța, sunt mult mai bune decât cele din România, luate pe niște criterii foarte clare, topurile care se fac an de an ale universităților. Din păcate nu suntem acolo, nu suntem în topuri. În al doilea rând, este vorba, cred, de o experiență internațională, de pur și simplu pleci puțin de acasă, măcar cu capul. Și în al treilea rând este vorba de șanse mai bune de angajare cu o anumită diplomă. Da, asta e un criteriu la care eu nu neapărat m-aș uita, pentru că din ce în ce mai puțin companiile se uită la unde a terminat. Ce am făcut noi este să încercăm să aducem o experiență internațională, un fel de a preda din afară și, iată, în final și o diplomă britanică la noi în țară. Avem și un țel, noi vrem să ținem copiii buni în țară, să nu plece, pentru că e destul de greu. Dacă au plecat, s-ar putea să își cristalizeze acolo un fel de existență și să-i ținem aici, ei pot să lucreze după aia cu competență majoră în orice fel de capitală din lumea asta, dar ar fi foarte bine să lucreze la București, că e plin de joburi interesante. Da, aminteai un pic mai devreme de schimbările care au intervenit în contextul pandemic și eram curios să te întreb care crezi că sunt schimbările cele mai importante care au intervenit în zona asta a formării profesionale, a orientării vocaționale. Crezi că s-a schimbat ceva în mintea elevilor, studenților noștri în ultimii 2 ani? I-a determinat să se reorienteze, să-și schimbe opțiunile? Dacă vorbim de elevi, eu cred că sunt un pic mai pragmatici în non-pragmatismul lor. Mie mi se pare, vorbeam înainte de emisiune și îți spuneam că avem o grămadă de activități cu elevii, viitorii noștri studenți, dar nu neapărat, și ei ne cer, de exemplu, să facă cursuri cu noi despre sustenabilitate. Și sunt foarte interesați de sustenabilitate. Noi avem un curs de sustenabilitate în anul întâi de facultate, dar eu nu-mi închipuiam că vrea cineva să vină să învețe în timpul lui liber despre așa ceva. Mi se pare că s-au mai maturizat, să zicem, în așteptări, și ăsta e un lucru bun. Dacă e să ne uităm nu doar la elevii de liceu, un lucru foarte, foarte bun care s-a întâmplat în pandemie, ne-a luat total prin surprindere, este că avem mult mai mulți oameni care vor, manageri, adică oameni din business care vor să facă cursuri, vor să se dezvolte, vor lucrurile normale pe care le aștepți, de exemplu, de la un MBA, da? Sau de la un master, să iei însușiri noi de business, să știi mai bine să conduci o afacere. Dar vor să și iasă din bula lor, vor să se vadă cu oameni care nu neapărat sunt din industria lor sau nu neapărat sunt ca ei, vor să se deschidă la cap, vor să se transforme ca oameni. Și chestia asta e ca o nevoie, aproape ca o sete. Știu manageri care au venit la noi și au zis: cursul ăsta pe care îl fac cu voi, sunt cursuri de 2 ani, iată, sau de unele de 3 luni, este ceea ce mă menține sănătos la cap în lockdown sau în pandemie. Deci eu cred că acest apetit crescut al oamenilor pentru a merge la școală și pentru a se îmbunătăți personal e un lucru bun și neașteptat. Da, apropo de funcțiile astea care sună bine, știi, manager, CEO, realizezi că orice tânăr din țara asta își dorește, nu, la un moment dat să ocupe o funcție de genul ăsta, deși nu știu dacă își imaginează foarte clar ce înseamnă și ce responsabilitate ai și cât stres sau câtă presiune poate fi pe umerii tăi în momentul în care, nu știu, răspunzi de destinele unei companii cu un buget mare.
Cât crezi că știu elevii, studenții care ar putea intra în programul tău despre ceea ce îi așteaptă într-o funcție cu asemenea responsabilitate? Probabil că nimeni din liceu, nici eu n-am știut, nici nimeni nu știe de adevăratele cu ce se mănâncă, eu știu, cariera spre care te îndrepți sau drumul spre care te îndrepți, pentru că acum nu mai e modă să ai o carieră toată viața. Te mai muți dintr-o parte în alta, cred că și ție ți s-a întâmplat chestia asta. Nu cred că ai cum să știi, eu cred că nu... Eu studiez, fac și cercetare și ce studiez are legătură cu CEO, nu știu care e pluralul de la CEO's, da? Conducători de organizații, ca să fiu clar. Și dacă te uiți cu atenție, sunt lucruri pe care ei nu le spun, poate le spun psihologului, mulți trec prin niște crize profunde, care îi transformă în bine, dar trec prin niște voi, nu e comod deloc. Asta nu știu nici colegilor de serviciu, nici soțul, soția, nici multă lume nu știe. Uite, o spun eu acum la radio. Da, deci dacă vă pregătiți să fiți conducătorul unei organizații cu 1000 de oameni, să știți că o să plângeți un pic câteodată. Da, e clar. E clar că nu-i așteaptă întotdeauna doar momente fericite. În schimb, observ că sunt din ce în ce mai mulți tineri care se gândesc să-și ia viața în propriile mâini. Citeam undeva la un moment dat, sunt statistici, sunt studii care arată că, nu știu, o anumită categorie de absolvenți ar prefera să fie angajați pe post de executanți, că e mai simplu, e mai puțină bătaie de cap. Pe de altă parte, alții sunt dispuși să încerce să riște, iată, nu sunt foarte mulți, nici dintre noi adulții, dispuși să-și asume riscuri, dar vor să facă lucrul ăsta. În ce măsură crezi că îi ajută sistemul nostru de învățământ să-și dezvolte abilitățile astea antreprenoriale, curajul ăsta de a încerca un business pentru care poate nu au fost pregătiți în școală? Sistemul nostru de învățământ, dacă cauți cu adevărat, găsești. Adică dacă te duce chestia asta, și nu vorbesc doar de antreprenori, vorbesc inclusiv de, să zicem, intraprenori, deci oameni care sunt în companii mari, cu nivel de decizie și de autonomie destul de mare, cu un buget pe mână și cu, nu știu, 100 de oameni, 10 oameni în subordine, ca să ajungi acolo, te pregătesc profesori luminați, cum ziceam, da, în timpul inclusiv orelor de limba română, dacă trebuie neapărat, asta la liceu, te pregătesc profesori luminați sau programe foarte clare din anumite universități, te pregătește o școală care aduce programe din afară, cum e școala noastră, te pregătește, iată, și ASEU-ul, care are, eu am prieteni care predau acolo și fac lucruri foarte, foarte bune pe parcela lor. Dacă cu adevărat cauți, găsești. Există asociații de elevi, una dintre ele este, de exemplu, Interact, care e bazată pe proiecte autogestionate. Da? Deci există un grup de elevi care își alege la începutul anului un proiect, că este să facă o expoziție, că este să facă, eu știu, altceva, pe care și îl gestionează, de la bani, la fac flyere, la PR, la dusul la bun sfârșit al proiectului și eu cred că chestia asta te învață pentru viață ce înseamnă în carte să faci ceva și ce înseamnă de adevărat să ieși afară să faci ceva. Cum crezi că a schimbat digitalizarea tot raportul ăsta dintre tinerii absolvenți și, nu știu, așteptările, cerințele angajatorilor? E o întrebare foarte largă. O să spun două lucruri. Mie mi se pare că există o grămadă de unelte care sunt online, prin care se transparentizează mult mai tare toată această interfață, și de o parte și de alta. Există, de exemplu, o site care se numește Glassdoor, prin care angajații din companii, în anonimitate, spun cum este să lucrez la ei în companie. Ceea ce era imposibil de aflat cu 10 ani în urmă. Adică eu dacă vreau să mă angajez la Europa FM, de exemplu, dacă nu știam pe nimeni, veneam la interviu și speram că lucrurile sunt la fel de luminoase cum, iată, văd că e aici, să știți, toată lumea zâmbește. Acum pot să aflu cum e să lucrezi la combinatul petrochimic sau la, eu știu, orice altă companie de partea asta. Invers, mie mi se pare că atâta vreme cât companiile sunt transparente în ce își doresc și în felul în care își pregătesc oamenii. Uite, dau un exemplu. O să
lansăm în anii ce vin niște programe de gaming, deci niște facultate de gaming. Asta nu înseamnă să te joci, asta înseamnă să desenezi jocuri. Toți elevii de primar și gimnaziu te vor iubi pentru informația asta. Absolut, abia aștept. Sunt optimist că probabil în 2023 o să se întâmple chestia asta. Nu există facultate de așa ceva, ceea ce înseamnă că sunt companii mari și, apropo, România e o forță în desenare și în creare de jocuri, au un fel de universitate internă, un fel de școală internă, care se face cu tool-uri, evident, digitale, dar ei au în propriile mâini, ok, vii, te angajezi, probabil că știi niște coding sau știi niște design sau ce știi tu și te școlim noi, ca să fiu clar. Aminteai la un moment dat despre parteneriatul pe care l-ai cu firme, companii care vă oferă experiență, know-how, poate și specialiști care să le explice studenților voștri cum se întâmplă lucrurile în viața reală. Și m-am gândit de multe ori de ce nu se întâmplă lucrul ăsta la nivelul întregului sistem de învățământ. De ce sunt reticente companiile în a se implica mai mult în ceea ce se întâmplă în educație, deși tocmai ele sunt cele care reclamă poate calitatea, nu știu, faptul că absolvenții sunt slab pregătiți, că nu au abilități, că nu au experiență. Pe de altă parte, nici nu-i văd foarte interesați, foarte doritori, foarte prezenți în sălile de clasă, în amfiteatre. Uite cum se întâmplă în multe sisteme din afară, companiile investesc, oferă burse, nu? Unor elevi care încearcă să îi vânează efectiv de pe băncile liceului sau facultății, dar îi susțină, îi sprijină, le oferă tot felul de oportunități, în așa fel încât la finalul studiilor să îi poată recruta. Nu se întâmplă asta la noi, nu înțeleg de ce. Se întâmplă, uite, noi avem un... peisaj interesant de startup-uri tehnologice și legătura între mediul ăsta de studenți, de școală, de software development și mediul de business sau chiar de investitori din asta. Știu asta pentru că mai fac un pic de investiții angel în companii, în startup-uri tech. E foarte strâns. Lumea se uită, există competiții, există acceleratoare, există cursuri pentru așa ceva. Nu se întâmplă în toate domeniile, dar eu cred că asta este nu pentru că, eu știu, companiile nu ar dori. Eu cred că doresc. Eu cred că nu le-a întrebat nimeni. Știu că exista acum mai mulți ani la RBL, unele din primele proiecte ale RBL era, cred că cu școala de valori, adoptă un liceu. Și anume, să zicem că ești într-un oraș care are unul sau doi jucători majori cu industrie, atunci mai bine te duci la liceul respectiv și în afară de geografie, istorie și așa mai departe, predai și ce, sau măcar îi ajuți, faci internship-uri și așa mai departe. Și să știi că erau multe companii care își doreau chestia asta. În mod punctual, local, s-a reușit parteneria asta. Nu a fost o chestie de sistem și nu știu unde a ajuns, că nu l-am mai urmărit, dar din partea industriei există... bunăvoință. Mai avem un minut la dispoziție și mă gândesc acum că în situația în care sunt absolvenți tineri care, nu știu, termină 12 anul ăsta și sunt exact în procesul ăla de zbatere și de confuzie privind viitorul lor universitar. Care ar fi mesajul, sfatul pe care l-ai oferi în situația în care sunt ei acum? O să fiu pragmatic și o să zic cu decision making, să scrie pe o hârtie ce vor ei de la o facultate și în al doilea rând, dacă chiar au, să zicem, decizie luată cu foc de prin clasa a noua, să încerce să o pună puțin lângă și să se uite dacă nu cumva s-a mai întâmplat ceva cu lumea între timp. Noi, școala noastră se numește Bucharest International School of Management. Să intre pe biz.ro să vadă cam ce se poate preda la o facultate, ce se poate învăța și în ce fel la o facultate. Există și alte facultăți interesante și poate că ar putea să-și... E o teorie mișto de decision making care zice atunci când vrei să iei o alegere bună, fii sigur că ai de ales între două sau trei chestii, nu între una singură. Să nu aleagă între una singură. În regulă. Îți mulțumesc tare mult, Radu, pentru prezența în studio și discuția pe care am avut-o în seara asta. Dragi prieteni, ne reauzim săptămâna viitoare, așadar nu uitați, sfatul cel mai important al lui Radu cu care plecăm în seara asta este gândiți-vă bine atunci când luați o decizie, da? Puneți pe hârtie pro și contra, plusuri și minusuri. Mulțumesc tare mult, ne reauzim marțea viitoare, seara de milioane să aveți! Piața Victoriei cu Marcel Bartic la Europa FM.